stai. Dacă nu dai acum pe butonul de like și nu te abonezi cu clopoțel, o să ai 10 ani de ghinion, așa că eu zic să... Dați like la The Marius. Salutare toată lumea, eu sunt The Marius și bine v-am găsit la un nou episod pe acest meu canal de YouTube. Dar înainte nu uitați să apeși acolo pe butonul de like pentru că mă ajută extraordinar de mult. Și dacă nu apeși pe butonul de like, o să încep din nou școala. Și efectiv toată vacanța asta se anulează, direct încep școala de mâine. Așa că dă-i like, brodere, dacă nu vrei să înceapă. Și abonează-te dacă vezi pentru prima oară acest episod. În episodul de astăzi o să facem ceva foarte interesant, adică eu nu trebuie să mă las bătut niciodată. De când dau start până se încheie videoclipul, eu nu trebuie să mă las bătut în acest joc, băieți. O să-i dăm play și o să încercăm să nu mă las bătut niciodată. Deci o să fie o chestie foarte interesantă, așa că puteți să scrieți în comentarii dacă puteți să faceți și voi, gen... Și după ce ați reușit, să zicem, o să vă dau 3 meciuri, ok? Și dacă vă luați bătaie în astea 3 meciuri, ați pierdut challenge-ul. Dar dacă nu vă luați bătaie în astea 3 meciuri, veniți în comentarii înapoi și scrieți: Mariuse, eu nu mi-am luat bătaie, joc prea bine Stumble Guys. Deci uitați-vă și voi, eu joc prea bine, băieți, prea bine. Uitați-vă, de exemplu, cât de bine trec printre brotheri. Dă-te, bro. Oare pot să-i dau pum la ăsta? Hai că merge să-i dau pum la... Mamă, bă, da, ce se împing ăștia în tine, bro. Nu, bro, nu. Ok, sărim peste ăsta. Bun. Eu nu trebuie să-mi iau bătaie, băieți, ok? Asta este challenge-ul, eu nu trebuie să-mi iau bătaie, băieți. Ok, deci prima oară am ajuns prim, ok? Bun. Îți? Bun. Perfect. Hai că am reușit. Ăsta să-și revină, perfect. Și am ajuns primul, băieți. Bum! Asta zic, băieți. Deci până acum eu nu mi-am luat bătaie absolut deloc din cauza pentru că am fost calificat și primul, băieți. Deci nimeni nu a reușit să mă bată. Așteptăm să vedem brotherii dacă reușesc să treacă. Și eu nu trebuie să-mi iau bătaie, băieți. Vai de cap. Deci o să fie un pic complicat că dacă dau de... Nu știu, orice s-ar putea întâmpla. Eu nu trebuie să mă las bătut, băieți, în acest joc. Bun. Deci văd că sunt 8 din 16. Hai, bro. Uitați pe brother cum vin. Uitați-l la brother cum vin, băieți. Hai că mai vin dacă e. Bun. 8 din 16. Hai, bro. Hai. 10 din 6. Yeah. Uite că mai vin acum 2-3. Mamă, s-o și termina runda. Ok. Hai să vedem care este următoarea rundă, să vedem dacă reușim în următoarea rundă să nu ne luăm deloc bătaie. Uitați-ne și pe noi acolo cum ne aplecăm regește. Deci încercăm, băieți, încercăm. Este destul de complicat, dar noi cum suntem cei mai power de pe Stumble Guys, o să reușim. Hai că suntem, dacă e. Mamă, aici e nebunie, băieți. Aici nu știu dacă, mamă, cred că e posibil să-mi iau bătaie. Hai, băieți, hai să vedem. Bun. Și start. Perfect. O să mă concentrez, băieți. Mamă, dar ăștia curcanii ăștia te sparg, băieți. Vă sparg. Nu. Nu, bro. Nu. Ok, eu nu trebuie, efectiv, trebuie să fiu mereu pe locul 1 ca să nu-mi iau bătaie deloc. Mamă, bă, dar curcanii ăștia te sparg, băieți. Mamă, bă, uite, o lua rasna curcanii, bă. Ok, deci eu trebuie să fac într-un fel să ajung mereu pe locul 1. Bun. Și de data asta am reușit, băieți, să fiu tot pe locul 1. Deci până acum nu mi-am luat deloc bătaie, băieți. Deci până acum eu nu mi-am luat deloc bătaie. Deci mă joc foarte bine. Avem și ping 20, băieți. Deci suntem în România și avem ping 20. Deci este perfect. Bun. Mamă, deci acum trebuie să câștig. Bă, până acum nu a dat o mapă de survival. Așa că îs curios când o să o dea și ce o să fie. Așa că, mamă, dar brotherii îi sparg curcanii. Adică nu cred că o să... Bă, dar chiar vreau să vă întreb un lucru. Dacă eu rămân singur, adică eu dacă rămân singur, cum însă acum eu calificat, doar eu, ce se întâmplă, băi? Și expiră timpul. Uite, poate brotherii nu apucă să intre și rămân doar eu singur calificat. Câștig direct? Asta e? Sau mă duce în următoarea rundă, vede că-s doar eu și câștig? Ziceți chiar acum în comentarii că chiar e curios să văd ce se întâmplă, gen. Adică, pe bune, chiar e curios. Bun. Bă, văd că brotherii nu prea se descurcă. Uite, au trecut. Deci mai sunt eu cu încă 2 băieți. Uitați-vă cum mor toții. Prr, bang. Bine că nu vedeți de capul meu, dar mai este aici un brother. Bun, hai să vedem că totuși e destul de interesant să vedem ce se întâmplă. Hai, brodere, hai. Laser. Păi lejer, băieți. Deci am reușit să fac primul match fără să fiu bătut o singură dată, băieți. Deci fără să fiu bătut deloc. Uitați pe brother, frumos. Hai, brodere. Dar și tu un laserul ăsta.
Bine că pe ăștia nu mai pot să le fac prea multe din cauza că pumnul nu mai e atât de eficient. Mamă, nu muri, gata. Și am și câștigat primul meci, băieți, fără să fiu bătut deloc, dar deloc, deloc, deloc. Așa că eu am reușit unul, băieți, așa că scrieți în comentarii câte ați reușit să faceți. Eu o să încerc să fac 3 sau 2. Acum depinde. Deci eu am reușit, băieți. Bun, o să dăm play și o să încercăm și ăsta să fie. Deci o singură dată, băieți, dacă eu nu m-am calificat pe locul 1, o să pierd tot challenge, ok? Mamă, deci o să fie destul de complicat. Deci parcă văd, băieți, parcă văd pe unul cum merge în față și eu nu. Oricum, nu e nimic, nu e nimic. O, mamă, aici o să fie complicat, aici o să fie complicat. Ok, hai să ne concentrăm și o să vedem dacă reușim să ne calificăm primii. Ok, let's go. Mamă, sunt prea mulți. Mamă, e bine. Nu, uite-l pe ăla, de ce are viteza aia, bro? Nu. Bine. Suntem primii. Cât? Bă, suntem primii, băieți. Nu pot să cred. Ok. Și... bum! Primii, băieți, bă, și de data asta am reușit să ne calificăm primii. Deci încă suntem în challenge, încă suntem acolo în challenge, băieți, încă nu murim. Mamă, bă, am crezut că pe mapa asta n-o să mă calific primul. Dar tot am reușit, băieți, tot am reușit să fiu pe locul 1. Așa că dacă nici eu nu merit, băieți, acolo un buton de like, nu știu ce mai merită pe lumea asta acolo, like-urile alea puternice. Așa că dați like, băieți, dați like acolo să fie puterea aia rău de tot, băieți, rău de tot. Dați așa un like, buf, aspar monitor, aspar toate nebunile. Bun. Bă, văd că brotherii nu prea se descurcă. Adică, bine, vă dați și voi seama că acum... fără să exagerăm, oamenii sunt, mulți dintre ei sunt bot sau sunt începători și nu știu brotherii să se joace așa de tare, de asta mai bine, dar asta e ideea că se poate întâmpla orice și eu să nu mai ajung pe locul 1 să mă calini, știi? Deci challenge-ul este încă interesant, așa că, bă, nu știu dacă o să reușesc, băi, să fac 3 meciuri, mamă, omul s-a aruncat, ești nebun? Bun. Ok, s-a terminat prima rundă, băieți, ok. Hai să vedem ce se întâmplă. Că dacă reușim, băieți, o să fie extraordinar de nebunie să mă calific de fiecare dată pe locul 1. Mamă, dacă mi-au bătaie, nebunesc, băieți, de ce nebunesc? Dacă mi-au bătaie, pușc, laser, bun! Aici e imposibil să mi-au bătaie, e imposibil, trebuie să mă calific. Bă, dar aici nu pot să mă calific pe locul 1. Nu? Aici nu pot să mă calific, băieți, pe locul 1, dar o să luăm ideea că m-am calificat. Aici nu se pune, băieți, că nu am cum. E imposibil să mă calific pe locul 1. Deci o să vedem ce se întâmplă. Aici o să moară câțiva. Bine că toți îți boți, băieți, cred. Mamă, ce s-a ridicat, brother-ul, ați văzut? Aici o să moară prea mulți. Uitați, hâți. Hâți, brodere. Gata. M-am calificat și acum ar trebui să fie finala, unde eu ar trebui să câștig tot pe locul 1. Mamă, aici n-am avut ce să fac, băieți, aici pe bune n-am avut ce să fac, că n-am cum să, la ceva cu eliminări, n-am cum să ies eu pe locul 1. Dar m-am calificat, asta este important. Și acum, mamă, bot dash. Bun, hai să vedem. Eu aici trebuie efectiv să nu mor, ca să câștig tot minigame-ul. Deci o să fie destul de simplu, cred, așa că mai luați și voi un pumn din când în când. O să dea drumul la suc în 3, 2... 1 și ar trebui să dea, gata. Deja și știu când dă drumul brotherii la sub. Mamă, la pe ăsta l-am nenorocit. Bun. Bă, ăsta este 100% asigurat win-ul. Mamă, băieți, stați așa un pic, că trebuie să am un movement mai special pentru că roboții ăștia. Ok. Nu, pe asta n-am dat predict la aia. Îți, brodere. Bun. Mamă. Bun. Perfect. Mamă, dar uite ce se țin boții, băieți, voi vedeți? Mamă, cum ar fi să pierd? Cum ar fi să pierd acum challenge-ul? Cum ar fi să pierd acum challenge-ul, băieți? Mamă, ce era să pierd challenge-ul, băieți? Mama mea. Nu. Mamă, bă, ce se întâmplă, băieți? Mor, te rog, eu, mori. Asta zic, brodere, niciodată nu o să pierd niciun challenge pe jocul ăsta nebun. Așa că încă o dată apăsați pe butonul de like, am reușit și meciul ăsta să-l duc fără să pierd,
fără să ne iau bătaie, băieți. Și mai avem încă un singur match, băieți, cel mai decisiv match, în care tot trebuie să ajung pe locul 1 de fiecare dată, băieți. Mamă. Deci suntem așa aproape. Încă o dată și voi puteți să încercați asta, puteți să vă filmați, să încercați să reușiți 3 meciuri, să fiți mereu pe locul 1. Și puteți să-mi scrieți în comentarii: Marius, eu am reușit, sau dacă ați eșuat, să scrieți: Marius, eu am reușit doar 2-3 meciuri, sau câte ați făcut atunci. Hai să vedem dacă meciul ăsta o să fim pe locul 1. Aici o să fie un pic mai complicat, dar hai să vedem, băieți, hai să vedem. Mamă, bă, nu vreau să pierd acum. Sunt pe primul, ok. Dați-vă, curcanilor, dați-vă. Ăsta se deschide exact în calea mea, perfect, băieți. Bun, ne ridicăm. Mamă, ăla e în spate, rău de tot. Nu, curcanii. Mamă, băieți. Ok, am trecut și de bilele astea. Gata. E cineva în spatele meu, băi. Ba nu, nu-i nimeni. Nu-i nimeni, băieți. Mamă, băieți. Bă, încă o dată tot pe locul 1, băieți. Hai, revină-ți. Ok, bun. Mamă, bine, bă. Am reușit să ne calificăm iară tot pe locul 1. Mamă, deci avem șanse să luăm win-ul ăsta, challenge-ul ăsta, să-l batem. Mamă, bă, deci este o nebunie, băieți. Este o nebunie că am reușit să facem toate treburile astea. Uite, pe mapa asta am un pic mai mare, dar pe mapa aia aveam 20. Așteptăm să se califice și brotherii. Mamă, bă, deci e destul de tare challenge-ul. Adică dacă reușesc să fac asta din prima, deci ăsta efectiv totul este din prima. Deci e prea tare să câștig așa ceva. Bun, hai că mai trebuie să se califice foarte puțin. Vedeți acolo și voi în dreapta. Și hai, brodere, hai să vedem. Încă doi, bro. Mai trebuie să se califice încă doi. Hai, bro, hai. Și încă unu, băieți. Hai, bro, hai. Hai să vedem cine pică. Deci dacă pică încă una de ritm, mă spart, băieți. Dacă pică încă una de ritm, mă spart, băieți. Vai de capul meu. Trebuie să încercăm, băieți, că dacă nu încercăm, nu o să reușim. Așa că dați like, băieți, încă o dată, pentru că e prea nebunie, băieți, ce se întâmplă. Și mapa o să fie... Mamă, te rog, ce fac ca lumea să câștig și eu challenge-ul ăsta, pentru că e ultimul, bă. E ultimul, bro. Mamă, bă, aici o să fie jale, băieți. Aici o să fie jale din cauza că depinde cum mă dă aici unde e mâzga. Mamă, m-o da și în spate, rău de tot. Te rog, să-mi pice ceva aici. Nu mi-a picat nimic în față. Ok, am reușit. Sunt pe primul. Mamă, uite-l pe ăsta, vine cu putere maximă. Mamă, băieți. Ok. Bun, deci momentan suntem pe primul loc. Ne-am pus deja pe a doua din asta. Hai, bro, hai. Ok, sărim peste ăsta. Riscăm. Bine. Mamă, ăla, o picată. Ați văzut. Mamă, încă o dată pe locul 1. Nu, deschide. Aia zic, băieți. Și... Bum, locul 1 încă o dată, băieți. Mamă, bă, și mai e finala care o să fie survival. Și gata, am câștigat tot challenge-ul, băieți. Mamă, băieți, bă, deci e prea tare, bă. Deci încă o dată încercați și voi, pentru că este prea tare, băieți. Sau puteți faceți cu prietenii, bă, hai să facem challenge-ul de 3 win-uri fără să... Bă, nu, dacă efectiv tu ai fost pe locul 2, dacă te-ai calificat pe locul 2, ai pierdut. Ăla a fost challenge-ul pentru tine. Deci, eu am încercat, deci asta e totul, este din prima, băieți. Deci tot ce am făcut până acum este din prima, deci pot să zic că am avut noroc. Uite, brotherul ăla care a fost atunci la noi, sau ăsta a fost, nu mai țin minte. Mai trebuie să se califice încă 4 persoane și uitați-l la brother, o turbată, băieți, vedeți? Plânge. Și el încearcă challenge-ul și vede că în fața lui s-au calificat 4. Bun, deci haide, bro. GG, uitați-vă la el, e nebun. Bine, bă, 5 din 8, 6 din 8. Hai că mai vine cineva dacă e. Haide, băieți. Oricum o să se termine imediat meciul, pentru că nu se califică brotherii. Hai să vedem. Și suiurile, băieți. 3, 2, 1. Bum! Și dispare spectating-ul și gata și meciul. Hai că dispare spectating-ul dacă e, băieți. Bun, hai să vedem ce se întâmplă. Ia 7 din 8, când s-o califică? Băieți, am fost eu chior.
sau efectiv s-a pus acolo că s-a calificat cineva, dar nu a trecut nimeni pe aici. Scrieți în comentarii că n-am văzut. Ok. Bun, și acum hai să vedem care este finala și dacă reușim să batem și noi challenge-ul ăsta, pentru că este efectiv nebunie, băieți. Este efectiv nebunie ce poate să se întâmple în acest episod. Bot beșiară, bă, data trecută am câștigat, dar problema este că acum sunt niște player aici și o să fie destul de complicat. De exemplu, ăștia cu nume sunt player. Ia pleacă, brodere. Deci ăia sunt player, băieți, ok. Ok, o să mă concentrez cât de tare pot să câștig acest match și acest challenge, băieți. Deci încă o dată dați pe butonul de like, dacă ați ajuns până aici, scrieți în comentarii, am ajuns și o să-mi dau seama că voi ați ajuns până aici în episod. Hâți! Nu, mamă, deja au venit astea roșii. Mamă, trebuie să le analizez pe unde vor să meargă, bro. Au murit deja doi, au murit deja boții. Ok, ok, deci totul este în regulă, totul este în regulă, deja sunt două sucuri. Mamă, deja sunt două sucuri, băieți. Suntem pe final să facem challenge-ul, băieți, și ăsta este ultimul match, băieți, ultimul match. Nu! Mamă, bă! O să apară și el al suc, o să apară și el al suc imediat. Mamă, băieți, mamă, încă un din ăla roșu. Vai de capul meu, gata, a apărut și sucul ăla, ăla-i pe jos, e pe jos, stai să mă concentrez la mine. Că mă uitam la el și... Ei, mamă, nu! Mamă, băieți, ce se întâmplă în acest episod? Mamă, te rog să mori, mori, te rog să fac și eu challenge-ul ăsta, bro. Mori și... Bine, bă! Bine, bă, am reușit să fac challenge-ul fără să mor niciodată, băieți, bă. Deci nu am murit niciodată. Deci, bă, nu pot să cred. Mamă, ce insane a fost. Pentru că ați văzut că m-a lovit și am sărit peste aia. Și am reușit să duc challenge-ul ăsta la final, băieți. Încă o dată, apăsați pe butonul de like, nu uitați să vă abonați. Eu am fost Dumaru, sper că v-a plăcut și noi ne auzim, desigur, data viitoare. Pa, pa!